Bine te-am regăsit! Sunt Loredana Lati și antrenor pentru o viață fericită și împlinită și în același timp sunt și coach, și trainer, și speaker, și autor și președinta Academiei Române de Coaching. Și astăzi suntem în ziua 8 de curs de Master Coach aici în București, unde bineînțeles că se întâmplă lucruri extraordinare și abia aștept să înceapă ziua. Și am zis noi așa că înțelepciunea dimineții este cât de mult îți dai voie să fii tu însuți. Ei bine, hai să vedem acești Master Coach extraordinari pe care ți recomand cu inima să lucrezi cu ei, pentru că vei obține rezultate extraordinare, să vedem ei cât de mult își dau voie să fie ei înșiși și maxim mesajul să fie 10 secunde. Să vedem ce mesaje extraordinare se întâmplă. Cine începe, dragilor? Eu. Perfect! Bună dimineața, om frumos! Eu sunt Daniel Dragomir și sunt autentic în momentul în care reușesc să nu fie frică de absolut nimic, să fiu liber și să mă exprim așa cum simt cu adevărat. Mulțumesc! Bună dimineața, Cecilia! Îmi dau voie să fiu eu însă din ce în ce mai mult, pentru că acum știu că am doar de câștigat din asta. Îți doresc și ție succes! Mulțumesc! Bună dimineața, sunt Aura. Instrumentul cu care lucrăm la a fi noi înșine este mintea noastră, care poate fi cel mai bun prieten al nostru, dar și cel mai mare dușman al nostru. Așa că alege să fii. Mulțumesc! Și eu, din ce în ce mai mult, îmi dau voie să fiu eu însămi și sunt tot mai fericită, pentru că știu din cine provin, cine sunt și ce vreau să devin. Felicitări! Bună dimineața, sunt Lucia. Eu îmi dau voie să fiu așa cum sunt, pentru că văd că mă simt bine în pielea mea, așa cum sunt. Iar la minte, cât o setez seara, să-mi aducă bucurie în ziua alaltă și să fiu așa cum sunt. Și văd că îmi funcționează. Mulțumesc! Felicitări! Bună dimineața! Pentru mine e atunci când fac exact ceea ce simt. Ok, mulțumesc! Bună dimineața! Îmi dau voie să fiu eu însumi cam 80%, iar la restul de 20% lucrez. Spor la lucru! Bună dimineața, sunt Dana. Sunt eu însumi atunci când îmi dau toate măștile la o parte și când nu mă mai interesează judecățile și părerile celor din jur și atunci când sunt liberă cu adevărat și sunt cine sunt eu cu adevărat, indiferent cum sunt. Mulțumesc! Felicitări! Bună dimineața! Eu sunt eu însămi în momentul în care sunt sinceră cu mine și în momentul în care îmi dau voie să fiu așa cum vreau să fiu, fără să mă mai gândesc ce vor spune ceilalți și fricile le-am lăsat undeva pe acolo pe câmpie să se ducă. Mulțumesc! Bună dimineața, sunt Adriana și mă simt foarte bine și eu însă în starea mea naturală. Momentan sunt la 90%, mai am un pic. Felicitări! Bună dimineața, Mihaela sunt. Eu mi-am dat seama ce frumos e să fii tu însuți în fiecare zi, pentru că suntem unici și unicitatea și diversitatea e toată frumusețea omului. Ia, felicitări! Bună dimineața, eu nu mă prefac, îmi place de mine așa cum sunt. Dacă îți place și ție de mine, ok? Dacă nu, treaba ta. Felicitări! Bună dimineața, vi-l prezint pe Adrian cel autentic, care are multă încredere în el și în cei din jurul meu. Mulțumesc! Felicitări! Felicitări! Bună dimineața, Mariu sunt. Și foarte scurt. Când ești tu însuți și îți dai voie să fii tu însuți, ești viu. Când nu, nu ești viu. Ca să nu zic altfel mai urât. Mulțumesc! Mulțumesc! Super! Mai e cineva, dragilor? Ok, bun! Așadar, observ că e foarte simplu să fii tu însuți, începe o călătorie, se finalizează o călătorie, începe o altă călătorie. Îți doresc o zi extraordinară și o viață extraordinară în această călătorie de a fi tu însuți și dacă vrei mai mult decât atât, cu mare iubire te așteptăm aici, alături de noi, la sesiunea din toamnă 2017, din octombrie, la cursul de vindecare emoțională prin tehnici NLP, online, sau tot în octombrie, tot online la cursul de formare în coaching, sau din noiembrie, față în față aici în București, la cursul de formare în coaching. Detalii găsești pe academiadecoaching.ro sau la 0752 163 163. Te îmbrățișez cu inima, te iubesc cu sufletul și îți doresc o zi super! Pa!